Bun găsit! Sunt Violeta Roșioru și în această lecție explicăm înmulțirea cu 9. La 0 ori 9 aplicăm acea proprietate a înmulțirii care ne spune că orice număr înmulțit cu 0 ne dă 0. La 1 ori 9 aplicăm altă proprietate a înmulțirii care ne spune că un număr înmulțit cu 1 ne dă acel număr. Deci 1 ori 9 sau 9 ori 1 este egal cu 9. 2 ori 9, sub forma unei adunări repetate de termeni egali, se scrie ca 9 plus 9 sau 2 adunat de 9 ori. 2 plus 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 2. Bineînțeles că este mult mai rapid să-l adun pe 9 de 2 ori decât pe 2 de 9 ori. Știm că unul dintre factori ne indică numărul care se adună, celălalt factor ne indică de câte ori acesta este adunat. Deci 2 ori 9 este egal cu 9 plus 9